se deve incontrare al prof. Nanni, problemi di matematica, l'algebra. Așa este, dragilor. Pornim repede, nu mai e timp să... 17 de la pagina 71A. 17? Da, de la pagina 71A. Da. Că n-am făcut ieri. 71? Da. Așa. Dar am uitat. Mai facem o dată? Da. Da. X pătrat plus Y pătrat minus 11, totul la puterea 2013. Totul la 2013. Dacă, să-l calculăm pe ăsta, dacă X este egal cu radical din 3 minus radical din 2 și Y este egal cu radical din 6 plus 1. E, expresia e egal cu. E egal cu Adi. E egal cu radical din 3 minus radical din 2 totul la pătrat, punem o paranteză dreaptă, plus radical din 6 plus 1, totul la pătrat, minus 11, totul la 2013. Da. Expresia este egal cu 1 plus... Deci 1? Radical din 3 totul la a doua plus 2 radical din 6 plus radical din 3 totul la a doua. Da. Plus. De ce plus? Anca? Pentru că este puterea afară. Nu. Deci a zis prima parte la pătrat. Da. Înțeleg. Acum. Minus de două ori radical din 3 ori 2. Ori radical din 2. Ori radical din 2. Minus radical din 3 ori radical din 2. Plus Anca. Plus radical din 6 era... Nu, Anca, n-am terminat aici. Binomul. Plus, deci prima parte la pătrat. Plus de radical din 2 la a doua. Plus radical din 2 la a doua. Așa. Plus, trecem la al doilea binom. Plus radical din 6 la a doua. Adi? Plus 2 radical din 6. Plus 2 radical că din 6. Nu mai ori, are sens. Ori 1 n-are da. Niciun rost. Plus 1. Plus 1 la pătrat plus 1. Minus 11. Tot într-o paranteză dreaptă. Dreaptă la puterea 2013. Anca, te rog, continuă. Tu egal mai departe cu? Cu radical din 3 la a doua. Pe cât e radical din 3 totul la a doua? Păi 3, tocmai din radical din 9 și face 3. De ce stai la ce pierd timp acum? Păi sunt banalități, nu se poate să pierd în timpul. Deci face 3, merge mai departe. Minus Anca. 2 radical din 3, adică 2 la a doua ori 3, 12. Dar de ce să-l băgăm? Lăsăm pe ăsta, 2 ăsta în afară. Eventual, ce să facem, Adi? Radical să din... mulțim 2 radical din 3 cu radical din 2 și o să dea minus 2 radical din 6. Minus 2 radical din 6. Deci vine minus 2 radical din 6 plus... plus Anca. Plus 2. Plus 2. Plus mai departe, Anca. Plus... plus 6. Da. Plus 2 radical din 6 plus 1 minus 11. 1 minus 11. Spune cât face 1 minus 11. Minus 10. Minus 10. Totul la puterea. 2013. Și egal am ca cu? 9 și cu 2? 11 minus 10,
1. Minus 2 radical din 6 plus 2 radical din 6 se reduc. Da. 1 la 2013 și face egal cu 1. Ca foarte greu, l-am făcut și aseară. Așa mi-am amintesc. Da, l-am făcut și aseară. Lucrăm... B. Poftim, B. O altă expresie. X pătrat plus Y pătrat minus 31. Să cam facem expresie. Da. X pătrat plus Y pătrat. Minus 31. Totul la puterea 2013. 2013. Unde X este egal cu 2 plus radical din 5. 2 plus radical din 5. Și Y este egal cu 2 radical din 5 minus 1. Tot Toanca e egal cu? Lucrați în continuare, da? Da. Așa, așa. Expresia e egal cu... 2 plus 5, radical din 5 la 2. Hai, bine, dar scrie și nu te uita la mine. 2 plus radical din 5 la a doua. Da. Plus 2, pe lângă 2 radical din 5 minus 1 la a doua. Deci plus 2 radical din 5 minus 1 totul la a doua, nu pe lângă. Asta, da, și minus 31, tot într-o paranteză dreaptă, la puterea a 2013. Și egal mai departe cum? Hai. AD, egal cu? Egal cu 4 plus 2 ori, 4 ori radical din 5. Plus 4 radical din 5. Plus 4 radical din 5. De ce 4 radical din 5, Anca? Pentru că avem... De două ori locul 1, ori locul 2. 2 ori 2, 4 radical din 5. Da? 4 radical din 5 plus... Da? 4 radical din 5 plus 5. Da? 4 radical din 5 plus 5. Plus... Unde e locul 5? Da? Că radical din 5 totul la 2 face 5, da? Plus. Aici binomul ăsta la pătrat. 2 radical din 5 la a doua. Adică cât ar face? 20. 20. 20. 4 ori 5, 20, 20. Da. 20. Plus. Plus sau minus? Unde? Acum, după 20? Minus. Minus, că este aici minus, minus. Nu formula? Minus. Minus 2 ori 20. 2. Lasă-mi pe ăsta. 2 radical din 5. Adică? 4 radical din 5. Ori 1. 4 radical din 5. Deci minus 4 radical din 5. Minus 1 la a doua. Măi, plus 1, că minus la... Plus 1 la a doua. 1, adică, da? Minus 31. Minus 31, totul la puterea 2013. Și este egal cu? Plus 4 radical din 5 cu minus 4 radical din 5. Da. 4 plus 5, 9 cu 20, 29. Plus 1, 30. 30. Minus 31. Minus 1. Totul. Da. Deci face 1 la? 2013. Și face 1 orice putere, este egal cu 1. Alte greșițuri. Alte greșițuri. Este adicțiu 1 de la 74. Deci 1... La pagina 74. Cu formula A plus B plus 7. C totul la puterea a doua, egal cu A la a doua plus B la a doua plus C la a doua plus 2AB plus 2AC plus 2BC. La B era minus 1. La B... De unde de acolo 1, domn profesor? Păi da, am zis minus. Aici, avem minus 31, da? Minus 1. 45. Totul la, da? Minus 1, corect este, da? Foarte bine, interveniți. Și minus 1 la 2013, cât este? Minus la puterii impar, egal cu minus 1. Asta e motivul.
ne-a predat formula A plus B plus C, totul la a doua. Deci formula care este? A plus B plus C, plus C, totul la a doua, care e egal cu... Egal cu... Dar în ce, Dani? Egal cu A la a doua? Egal cu A la a doua, plus B la a doua. Plus C la a doua. Fiecare la a doua, da? Da. A doua plus 2AB, plus 2AB, plus 2BC, plus 2AC. Așa. Dar de unde e asta? Ne-am făcut o... Am făcut două paranteze. Adică... Ai mulțit o paranteză da, încă o dată, da? Încă da, da. Și cum se mulțesc două paranteze? Da. 2AB, 2BC și 2AC. A minus B plus C. A minus B plus C. Totul la pătrat. Egal cu A la a doua plus B la a doua plus C la a doua. Da. Minus 2AB plus 2BC minus 2AB plus 2BC și minus 2AC. Dar mie care țineți minte așa că nu minus 2BC și e, ba da, și e plus 2AC. Dar de unde știți așa cum veți? Pentru că în loc de B, acolo e minus B, adică minus 2BC. Pentru că e B-ul e cu minus. Eu am să țin minte așa. Fiecare toate la pătrat, da? Da. Cu plus. Da. Și acum, de două ori, primul ori al doilea. Și vedem că e minus B. Unul e cu plus și altul e cu minus, face minus 2AB. Da. Minus 2AB. A cu C. A cu C, amândoi sunt pozitivi, plus 2AC. Și acolo minus 2BC. Și ăsta cu minus și ăsta e cu plus, minus 2BC. Deci trebuie să înțelegem bine formula, da, nu mecanic. Da. Adi? Da. Deci o înțelegem așa. Fiecare la pătrat și acum de două ori. Ăsta ori ăsta, ăsta ori ăsta și ăsta ori ăsta. Deci ăsta cu ceilalți și unul B cu ceilalți. Dacă ar fi 4. Dacă ia să vedem. Dacă ar fi așa. A plus B plus C plus D, totul la pătrat. O să spunem A la a doua plus B la a doua plus C la a doua plus D plus A la a doua plus B la a doua plus C la a doua plus D la a doua. Am scăpat de pătrat. Da. Plus 2AB plus 2BC plus 2CD. No, atenție, ca să nu uită drum. 2AB. Deci 2AB. 2AC. 2AD. Deci A-ul cu toți de după el. Dar ce? B-ul cu toți de după el. B-ul cu toți după el și ce-l după el. Da, B, și B, C, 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 C. Eu nu spun ce vreau, ce spun, cred eu că e bine. Dacă tu nu vrei să fii atentă, e povestea ta. Că uiți pe o parte din ei. Tu îi zici A, B, B, C, C, D. Și nu sunt. A, D. A, C. C, A, D. A, D. Să vedem dacă sunt toți. Eu dat să-i vedem. Da? Trebuie să fie 6, nu? Sunt. Ia să vedem. Deci, 2AB, eu am să-i scriu în ordinea în care îmi place mie, și tu rămâi cu ideea ta, n-am nimic, nu suntem în contradicții. Da. Dar fiecare și-o păstrează pe-aia. 2AB plus 2AC plus 2AD plus B, 2BC plus 2BD plus C plus 2 CD. Clar, 6 trebuie să fie. Corect. Așa nu-i pierd niciodată și corect așa. Eu așa am învățat. Și eu la fel. Așa ne-am învățat la școală. Da? Și la școală. Sigur, și profesorul la aceeași treabă s-a gândit. Da. A, și dacă îți cinci tot așa... Și dacă îți cinci tot așa, aceeași treabă merge. Tu ești la pătrat și... dacă îi țineți la... Dacă îi țineți și cu minusul, așa, uite cum fac. Dacă vine A minus B plus C minus D, totul la pătrat. Uitați-vă. Îi scrieți pe toți la a doua. Da. Sigur că da. A pătrat plus B pătrat plus C pătrat plus D pătrat plus. S-a minus, da, minus, e bine acum. Ăsta începe cu toți. Da. El e cu plus, vine ăsta vecinul cu minus. Deci minus. Minus 2AB. Apoi A cu C. Plus. Plus 2AC. Da? Plus 2AC. Și A cu D. Minus. Minus 2AD. Minus 2AD. Da, și am terminat cu A. Da, și am vine minus B-ul. Corect. Atenție, minus B. Minus B. Minus, minus B ori plus, minus cu minus. Minus. Minus cu plus minus, minus, minus 2BD. BC. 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 Da. Plus BD. Minus cu minus, acum plus. Plus. Plus 2BD. Plus 2BD. Da, și am terminat cu B-ul. Ce urmează acum?
minus. Ce cu ții după el? Mai, deci minus 2 CD. Minus 2 CD. Cât învățați pe de rost. Da, deci așa, asta trebuie să aveți o logică în reținerea formulei. Deci pur și simplu, ăsta cu toți de după el, e mai puizat. Următorul cu toți după el și mai departe. Corect. Și în final, v-am dat și aceste formule, dar repet, nu propun să reținem mecanic, ci să analizați concret acolo când aveți nevoie. Și acum? Deci folosim formula A plus B plus C totul la pătrat. Da. Efectuați. Ia să vedem ce avem de făcut. X la pătrat plus X plus 2 tot la pătrat. X la pătrat plus X plus 2 totul la pătrat egal cu? X ieșițiu care? X pătrat de la pagina 74, da. Punctul B. X pătrat plus X plus 2, totul la pătrat, egal cu? X pătrat plus X plus 2, totul la pătrat. Anca? X la 2, totul la 2. Adică deodată îmi spui. Cum se zic o putere, o altă putere. X la a patra. A patra. 2 ori 2, da? Și 2 plus 2 face tot 4, dar aici se mulțește, ca să ții minte, da? Că dacă ai fost la 3, a venit X la 6. X la 4 plus X la 2 plus 2 la 2. Plus 4. X la 4, da. Plus 2 X la 2 X. Plus de 2 ori ăsta, ori ăsta. 2x la cât ai deodată îmi spui? La 3. 2x la 3, a? Plus? Plus 2x ori la 2. La 2 ori 2. Așa, 4x pătrat. La 2. Da. Și plus? Plus 2x la 2. Păi, termină cu x la 2. 2 x urmează acum cu de după ea. X la... 2x plus 4x. Și egal mai departe. Deci ștergem asemenea, nu lăsăm așa. Deci egal cu x la 4. X la 4. 5x la 2. 5x la 2. Hai să zicem 2x la 3 mai întâi, Adi. Da. Plus 2x la 3, ca să fim în ordine de descrescând de-a puterea. Plus 5x la 4. Plus 5x la 4. 5x la 2. Da, la 2. Da. Plus 4x. Și termen liber plus 4. Și asta a fost binomul. Mergem mai departe. X la a doua plus 2x plus 3. Totul la a doua. Deci x la a doua plus 2x plus 3. Totul la a doua, Adi. Ok. Egal cu x la a patra plus 4x la a patra, 4x la a doua, plus 9x la a patra. Mă, mincinosă. 9x la... La nimic. E 3 la a doua atât. La 9. Plus. Și? Plus. De 2 ori x, adică 4x pătrat. 4x. 4x la a treia. 2 și 1. 4x la a treia. Nu zicem de doar primul ori al doilea. 4x la a treia. Apoi. Plus 4x. Ba. Primul cu ultimul. 2, 6,
X pătrat. X pătrat. Plus 6X pătrat. Așa ai terminat pe primul cu toți de după el. Acum cu ăla, al doilea. Al doilea cu ce a lăsit după el, da? E 6X la... Atenție, nu e 6. E 12. E de două ori primul. Da, 12. 4, 3, 12. Plus 12, X. Și egal mai departe cu... X la 4. Da. Plus 9. Nu mai e. Caută X la 3 după ce te fac cu X la 4. Plus 4X la 3. Plus 4X la 3, da. Plus... 7X la 2. Cât? 10x la 2. Așa, plus 10x pătrat. Și plus 12x. Corect. Plus 9. Plus 9. Și l-am epuizat. Altceva? X la 3 plus x la 2 plus 2x totul la 2. Egal. Total din? Egal cu x la 6 da. Plus x la 4 plus 4x pătrat. Bun. Plus de 2 ori x la 6 nu. X la 3 6. De două ori, primul ori al doilea. Primul. Păi nu e X la 6-a. Păi cum e? X la 3 ori, X la 2-a, cum se... Copii, bază să adună exponenții. La X la 3-a ori X la 2-a. X la 3-a. Ori X la 2-a. Nu faci X la 5-a? Da, da, X la 5-a. Nu e X la 3-a totul la 2-a. Da. Deci vine că 2X la 5-a. 2X la 5-a plus... 2x la 4. 4x la 4. 4x la 4, da. Da, plus 2. De fapt 4x la 3. 4x la 3. Și este egal mai departe. Egal cu x la 6. Da. Plus 2x la 5. Da. Plus 5x la 4. 5x la 4, bine. Plus 4x la 3. 4x la 3. Și plus 4x la 2. Plus 4x la 2, corect. Și egal mai departe, ce poți face de la un capăt la celălalt, urmărește. Poate pe x la a doua faptă sigur că da, sigur că da. Deci x la a doua pe lângă. X la a doua pe lângă. X la a treia. X la? X la a patra. Așa, să scade exponenții. Da, x la a patra plus 2x la a treia. Da. Plus 5x la a doua. Da. Și plus 4x. Da. Plus 1. Plus 4. Plus 4, da. Plus 4. Da, și vedem altul. 2x la a treia. 2x la a treia. Plus 3x la a doua. Da. Plus 1 tot la a doua. Anca. Plus
Plus, plus. Plus 9x la a 4. Da. Plus 1. Plus 1, da. Plus 2 ori 4x la 6. Atenție. Deci 4x la 2 4x la 6 ori 3x la 2. Adică cât este? 12x la 12. Nu, la 8. Plus 12x la? Știu ce putere aici. 12x la... Să mulți. Cum se mulțesc două puteri care cer scopii? Baza și? Adunăm exponenții. Păi, 3 și cu 2? 5. Păi, atenție multă. Deci, 12 x la 5, a? Plus, plus 2 ori 3 x la 2 ori... Atenție! De-ai zis ăsta ori ăsta acum. Tot ăsta ori 1. 2 x la 3, 2 ori 2 x la 3. Adică? 4x la... 4x la 3. Plus 3x la 2 2 ori 3x la 2. Adică? Adică 6x la 2. Plus 6x la 2. Și egal cu? La 6. 4x la 6. Plus 12x la 5. Da. Plus 4x la 3. 4x la 3. După x la... După x la 5 este și x la 4. 9x la 4. Plus 9x la 4. 9x la 4. Plus... Plus 4x la 3. 4x la 3. Plus 6x la 2. Plus 6x pătrat. Plus 1. Plus 1. Mai repede am ca și mai sigură pe cine, că pierde mult timp. Nu avem ce scoate factor comun, alte exerciții. Exercițiul 2 de la pagina 74. A. 2 la 74. X pătrat plus x minus 2, totul la pătrat. X minus 2, totul la pătrat, adică. Egal cu x la 4 plus x la 2 plus 4 plus... 2x la 3, 2x la 3, da. Bine. Minus 2x minus 2x. Minus. Minus 4x pătrat. E ăsta cu ăsta, da? Că l-a luat pe ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta. Minus 4x pătrat. Minus 4x pătrat. Și acum te mulți. Da. Plus, minus. Minus. Minus 4x. Plus 4x. 4x. Egal cu? Egal cu x la 4. X la 4 plus de 2 ori x la... Bă, nu. De 5x la 2. Nu, mai întâi 2x la 3. 2x la 3. Este 2x la 3. 2x. După x la 4 e 2x, da, la 3. Apoi îl scriem. Păi scriem imediat, ca scriu în ordine, da, descris când am putut. Plus 2x la 3 plus 5x. Atenție! Bă, nu. Minus 3x la 2. Atenție multă. Minus 3x pătrat. Și
plus 4x, deci, minus 4x. Minus 4x. Și plus 4. Plus 4. Mai multă grijă la semne, da? Deci, dacă viteza și precizia. Următorul. X la a doua minus x plus 1, totul la a doua. Egal cu Anca. X la a patra. Da. Plus x la a doua. Da. Plus 1 la a doua. Da. Minus 2 ori x la a doua ori x, adică minus 3x. Minus? 3. Deci minus 2 ori x la a doua. Ori x. Faci x la cât? X la a treia. Minus 2x la a treia. Minus 2 ori x ori... Da. Tot cu x pătrat ai. X la a doua. 1. X la a doua ori... 2x la a doua ori plus 2x la a doua. Deci ne-ai terminat x la a doua cu tot de după el. Și... x la a doua. Plus... E minus, că ăsta e minus și ăsta e plus. Minus 2x. Hai, hai. Egal cu? X la a patra plus da. X la... Atenție cu x la a treia. Plus 2x la a treia. E minus 2x la a treia. Noi avem minus 2x la a treia. Minus 2x la a treia. Așa. În x la a doua. Plus 2x la a doua. Și mai este un x la a doua. Plus x la a doua. Păi 2 și cu 1, 2x pătrat și cu un x pătrat? 3x pătrat, la a doua. 3x la a doua. Plus 2x la a doua. Păi 2x la a doua l-am rezolvat. Cu x la a doua. Plus 2x. Este minus 2x. Tu ai plus 2x? Păi minus 2x, Anca, nu punem plus, minus, să ne jucăm cu semnele. Da? Deci minus 2x plus 1. Hai să vedem altul. X la a doua minus 3x minus 1. Totul la a doua. Da. Totul la a doua e x la, x la a patra. Plus 3x la 2, adică 9x. 9x pătrat. 9x pătrat. Și minus 1. Ei, cu minus plus 1. Păi sunt toți cu plus, măi. Primii 3 sunt cu pătrate plus, și vin la 2 cu plus. Mai departe. E 6x la 3. Semnul. Plus. Unul e cu plus, altul e cu minus, e minus. E minus. Minus 6x la 3. Minus 2x pătrat. 2x pătrat. Minus 2x pătrat. Așa e terminat cu x pătrat cu amândoi. Și acum urmează minus 3x cu alatul. Plus da. 3x pătrat. De ce? E 6x. Deci plus 6x. Egal mai departe. Egal cu x pătrat. X la a patra. X la a patra. E singur, da. În x la a treia. Minus 6x la a treia. Da. Plus 7x la a doua. Da. 8x la a doua și plus 1. Nu, ba, nu. Plus 6. Plus 6x și plus 1. Da. Altul? Minus x pătrat. Minus x pătrat. Plus 2x minus 3. Plus 2x minus 3. Totul la pătrat. Totul la pătrat. Totul adi. X la a patra. Plus, da. 2, plus 4x pătrat. Plus 4x pătrat, da. Plus 9. Da. După aia, minus 4x la a treia. Da.
6x la a doua. Plus 6x la a doua, da. 6x la a doua. Minus 6x. Minus. Păi, 12x. Minus 12x, da. Minus 12x și egal cu... x la 4. X la 4. Minus 4x la 3. Da. Plus 10x la 2. Da. Și plus 9. Mai întâi minus 12x. Minus 12x și plus 9. Da. Și un altul? Exercițiul 3 de la pagina 74. Voi la 5 un pic, 35, mai las, nu? Da, mai las. Deci 3 de la? De la 74, am. X plus Y plus 2 totul la pătrat, minus. X plus Y. Plus 2 totul la pătrat, da. Minus. X plus Y la pătrat. Anca. X la a doua. Da. Egal cu X la a doua. Plus Y la a doua. Da. Plus 4. Da. Plus 2 ori X ori Y. 2XY. Plus 2 X. Plus 4X. Plus 4X, da. Plus 2Y. Plus 4Y. 4Y. Minus pe lângă, da? Deschidem paranteza și zicem așa acolo pătrat. X la a doua. Da. Plus Y la a doua. Da. Plus 2XY. Plus 2XY. Și Y paranteza. Egal mai departe cu... Ia să vedem. Ce tare. Primii copii nu avem ce face asta. Deci vor fi egal cu X la a doua, plus Y la a doua. X la a doua, plus 4XY, plus 4Y, plus 4Y. Da. X pătrat. X la a doua. Minusul din față schimbă semnul. Hai, Anca, la toți. X la a doua. Da. Minus Y la a doua, minus 2XY. Și acum se reduc plus 2X Y cu minus 2Y. Da. Plus Y la a doua cu minus Y la a doua. Minus X la a doua plus X Y plus X la a doua. Da. Și rămâne 4 plus 2 plus 4, adică 10. De unde 10? Nu, păi 4 e liber, dar ai zis cu X? Da. Deci vine 4 plus 4X plus 4Y și egal cu 4 pe lângă. 4 pe lângă X. 4 pe lângă? 1. 1, sigur că da. 1, am dat pe 4 un factor comun. 4 pe lângă 1 ori X. Nu 1 ori X. Aici e 4 ori 1. Și dacă l-am scris pe 4, a rămas 1 în el. Și plus mai departe. Aici plus X plus Y. Plus Y. Păi, atenție, cu scoaterea în factor comun e... Deci acela și cel rămas în urmă. Da. Altfel, cum se mai putea face chestia asta? Într-un alt mod. Deci expresia e... O iau din nou, e egal cu X plus Y plus 2 totul la pătrat, minus X plus Y totul la pătrat. Într-un alt mod.
Notăm asta acum. Și asta cu n. Și va fi egal cu m pătrat minus n pătrat. Cine este egal m pătrat minus n pătrat? Cu m plus n totul a doua pe lângă m minus n totul a doua. Este m minus n pe lângă m plus n. M minus n. Dar nu-i totul a doua. No. M plus n, a plus b, a plus b pe lângă a minus b. Da, cum da, da, da. Deci vine m minus n pe lângă m plus n. Sunt scris totdeauna așa, cu minus, că o să vedeți de ce. M minus n pe lângă m minus m plus n. Și egal cu. Și acum înlocuim. În loc de m punem cine e m-ul. Cine a zis că este x plus y? X plus y plus 2 în paranteză. Asta e m-ul, da? Da. Minus n, adică minus cealaltă paranteză. X plus y. X plus y. Și tot într-o paranteză dreaptă. Plus la a doua. Nu-i la a doua, veni vezi tu la a doua. Fost a m pătrat minus n pătrat, adică cum a fost aici, se scrie m minus n deocamdată, pe lângă, iar deschidem o paranteză. Y plus y, x plus y plus 2 plus da. X, x plus, plus y. Y. Și egal cu? Egal cu cine? Acum, aici, paranteza asta, prima nu avea rost. Da? Prima nu avea rost pe paranteză rotundă. Și devine așa. X plus Y plus 2 minus, minusul din față, schimbă semnul. Da, minus X. Lucrează, mă. Minus X, minus Y. Minus X, minus Y. Pe lângă X plus Y plus Z. X plus Y plus 2. Plus Y plus 2 plus X plus Y. Și egal. X pătrat. De unde e cu X pătrat, mă? X-ul cu minus X reduc, Y-ul cu minus Y reduc. Da. Și mai doar 2 pe lângă. 2 pe lângă. X cu X fac 2X. 2X. Y și cu Y fac 2Y. Plus 2. Scoatem un 2 în factor comun. Mm-hmm. Și o să fie 4 pe lângă. Pentru X plus Y plus 1. Plus 1. Și asta era același rezultat. Da. Cum vi s-a părut mai ușor? Asta, a doua. Varianta a doua, sigur că da. Și am luat așa pe înderete, că dacă ochiul se formează, acolo mă lucrez foarte repede. Deci, zici, prima paranteză minus a doua, pe lângă prima plus a doua. Uh-huh. Da? Dacă v-aș fi dat expresia e, e egal cu, vă dau eu una acum, e egal așa, cu x minus y plus 3 totul la a doua, minus, în paranteză, x plus y minus 1 totul la a doua. Dacă vă apucați și ridicați, merge ieșițiu, dar aveți multă treabă de făcut. Nu, facem cum a spus dumneavoastră, să notăm pe aia cu M și pe cealaltă cu M. Deci va fi egal cu, deschid paranteza. Locul 1 minus locul 2, să vedeți cum lucrez mult mai repede. Locul 1 copii, x minus y plus 3 minus locul 2, dar acum minusul va afecta pe toți de aici, minus x minus y plus 1, da? Locul 1 minus locul 2, pe lângă. Aia de la nu mai lucrez. Dar de ce le faceți asta? Nu, păi da. Hai te rog să scrii. A, pe caietul de teme și... Da, nu vrea să mai scrie un exercițiu. Am înțeles. Bă, scoate caietul celălalt, că este o chestie care merită să o rețineți. Se lucrează cu celelalte caiete, notăm formule, suntem pe fază ca să prindem toate ideile. Și locul 1 care înseamnă x minus y plus 3 plus locul 2 plus x plus y minus 1. Și egal cu x cu minus y reduc și îmi dă minus y minus y fac minus 2y 3 și cu 1, 4 pe lângă aici y cu y se reduc 2x și plus 2. Egal mai departe cu, scoatem un 2 de aici și un 2 de aici,
deci 4 pe lângă, minus y plus 2, pe lângă x plus 1. Și așa și forma finală. Sub formă de produs. Da, pe când dincolo, pe dincolo să regrupeze, să vezi și ție, să... e complicat. Nici nu m-aș apucat. Mult mai rapid și mult mai interesant, dacă ați ținut minte, primul minus al doilea. Mi-a închis. Da? Lângă primul plus al doilea, să spun, da. Așa. Deci avem grijă să avem... De vreme vine Cosmin, nici 8 noi. Dar mai bine că lucrează. Sigur că da. Ce asumă e? La unde, Cosmin? La ușă. A, Cosmin, ești binevenit aici, locul foarte bun. Aici nu-i moarte, e matematică. Ce bă, nu-i cu clasa 11. Deci, observăm... lucrurile merg foarte ușor dacă prindem formula A la 2 minus B la 2. Aici este toată chestia. Face și într-un fel și în celălaltul. Cosmin. Veți vedea că e treabă complicată, da? Zicem. Da, nu prea. Nu vreau atent acolo. Zicem. Da. Da. Suntem la exercițiul 3, l-am făcut pe acum. Da. X plus Y minus 1 totul la a doua. X plus Y minus 1 totul la a doua. Totul la a doua. Minus X minus Y la a doua. X minus Y totul la a doua. Egal. Vrei metoda a doua, Adi, nu? Cu e în pătrat, zi măi, da. E în pătrat minus e în pătrat, da. Nu? Egal cu e în pătrat minus e în pătrat. Da. E în pătrat minus e în... Ăsta e nu. Și ăla e nu. Și să... Descrim mă pătrat minus n pătrat, scrim ca să fie... Mă pătrat minus n pătrat egal cu x... Mă minus n... Scrieți așa? Scrim așa. A, mă minus n pe lângă m... Plus n. Plus n. Pentru început. Da. Pentru început. Până vă informați. Da. Și după aia avem așa. X plus Y minus... 1. X plus Y minus 1. Minus X plus Y. Așa. Minus X plus Y, da. Da. Totul pe lângă. Totul pe lângă. Cele două paranteze adunate. X plus Y. Minus 1. Minus 1. Plus X minus Y. Minus Y. Și X cu minus X se reduc. Așa și cam atât. În prima paranteză. 2Y. 2y plus 1 minus 1, minus 1 pardon, pe lângă y cu minus y se reduc de data asta și o să fie 2x minus 1. 2x minus 1. Hai să facem și pe cealaltă ca să vedeți concret. Ce? Asta e mai ușoară. Păi, facem și pe cealaltă, că prima dată n-ați văzut-o, nu? V-ați dus la muncă și v-a ieșit acolo destul de mult și mai ales nu reușiți să aveți produsul. Vă rog. X pătrat plus Y pătrat plus 1 plus 2X 2XY 2XY minus 2X și plus, da, minus 2Y și am terminat cu ea, da? Da, minus, după aia. Minus... În paranteză, trebuie să fiu atent cu paranteza ca altfel. X pătrat. Da. Plus, de fapt, ce plus? Că e minus 2 XY. Da, plus, plus Y pătrat. Și egal cu lucrăm. Și egal cu... primii copiem. Da. X pătrat plus Y pătrat plus 1 plus 2 X mi, 2 XY minus 2 X minus 2y minus x pătrat plus 2xy. Da. Și minus y, și minus y pătrat. Egal cu. Egal cu x pătrat mai avem pe undeva cu minus x pătrat se reduc. Y pătrat cu minus y pătrat. Da. Și le dă, iată ce obținem. Ce obținem? Spune pe toți care îi avem. 1 plus 2xy
Da. Cu 2. Mai aveți o dată 2x. Da, se reduce. Deci minus 4. Cum se reduc? Plus 4. 4x, că se face astea. Plus 4x, da. Și minus 2x. Minus 3x, da. Minus 2x, minus 2y. Da. Egal cu? Egal cu... Mai și acum ne apucăm de lucru. Ca nu se așează în formă. Nu se așează deodată acolo. Iată, voi grupa pe ăștia doi și pe ăștia doi. Și 1 minus 2y îl las. Deci 1 minus 2y îl las. Plus, din 4x, y și 2x este factor comun cine? 2x. 2x. Deci plus 2x. 2x pe lângă 2y minus 1. 2y minus 1. Dar sunt trist. Că aici este 1 minus 2y și aici este 2y minus 1. De aceea am să... Am să scot un minus în factor comun aici. Da. Pe că minus 1? Îl punem pe minus 1 în față, da. Dar minusul, pur și simplu. Mm-hmm. Da? Și o să zic egal mai departe. Întâi scriu pe ăștia. Egal cu 2x pe lângă 2y minus 1. 2x pe lângă 2y minus 1. Minus. Și scoțând minusul în față, se schimbă semnul tuturor de aici. Minus 1 plus 2y. Sau 2y minus 1. Da. 2y minus 1. Și acum 2y minus 1 îl văd ca factor comun. Da. Și scot pe 2y minus 1 un factor. Adică 2x, da, pe lângă 2x. 2y. 2y minus 1. 2y minus 1 scot. Și rămân din primul 2x minus 1. Bun, dacă o las în forma aia, îi penalizează? Dacă lasă așa, fără, da, să, fără să desfacă. Fără să se ducă în forma asta la altă? Nu. Ochiul îi place asta. Clar că îi place asta. Păi da, dacă... trebuie, în mod normal, văd chestia asta. Și ca și grupă, și scoaterea în factor comun, e cel mare. Așa și scrie, dar sfârșit 1 plus 4xy, că lasă așa. Așa îl las la sfârșit? Da. 1 plus 4xy minus, da, 2x minus 2y? Da. Nu, greșit. Dar eu insist. În nu momentul că... Nu, pentru că să lucrezi după formula asta la altă. Nu, nu, nu. Atenție. Dacă am să am de simplificat fracția, hai să vă dau așa, ca să vedeți care este avantajul. Da, eu am înțeles acum. Da, avantajul. Dacă avem de explicat, de simplificat, zice așa, să se simplifice fracția. Vă rog să mătați asta, că ce vă dau acum e foarte important. Să se simplifice fracția. F, fracția F, arată așa. Fracția F arată x minus y, x plus y minus 1 la pătrat. X plus y minus 1 la pătrat. Minus x minus y totul la pătrat. Supra 1 minus 2y totul la a doua. Mergând pe partea aceea, ne știm ideea. Da, da, da. Da? Scriem că e 1 plus 4xy. Ne dă 1 plus 4xy. Minus 2x. Minus 2x. Minus 2y. Totul supra. 1 minus 2y. Totul la a doua. Da. Vedem că așa și o desfacem pe asta. Încercăm să o desfacem pe asta. Eventual desfacem pe asta. Da. O desfacem să vedem ce vine. Egal mai departe cu 1 plus 4xy. Minus 2x. Minus 2y. Totul supra 1 minus 4y plus 4y pătrat. Și nu observăm nimic. Și nimic. Nu se și o lăsăm așa. Și te uiți la ea și stai mărmurit, nu ai nicio reacție. Da, e clar că trebuie să... Dar autorul spune să se simplifice fracția. Corect. Deci trebuie organizat aici ca un produs de factori. Și bine ar fi să fie un ca să poți simplifica. Clar. Da? Și atunci... Tu ești blocat acolo și te întorci. Te întorci și te gândești la altă idee. Nu, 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 nu. Aici, aici muncești, că n-ai fost inspirat. A, să și faci muncești așa. Pe asta. Și o muncești pe asta, să faci grupajele. Da.
Și îl aranjez acolo că ai 2y, minus 2y plus. Deci 1 minus 2y o ai deja. Da. Astea două scoți pe factor 2x comun, în factor comun, faci toată povestea faci acolo. Asta, corect. Și trebuie să te duci și o aranjezi, fără discuția, zici la 2y minus 1, că așa se aranjează după munca. Supra 2x minus 1. Pe lângă 2x minus 1, supra 1 minus 2y, totul la pătrat. Ghinion. Aici e 2y minus 1 și aici e 1 minus 2y. Nu poți simplifica. Scoatem minusul acela în factor, da. Dar minusul la pătrat e plus. Face plus. Și aici poți să-i schimbi fără nicio treabă. Pentru că e la pătrat, poți să-i schimbi. Sigur, între ei. Deci egal cu... E ca și cum ai scoate minusul, dar minusul la a doua face plus și face egal mai departe cu 2y minus 1 pe lângă 2x minus 1 supra 2y minus 1 la pătrat. Că logica este asta. Scot pe minus un produs la o putere, fiecare la putere, și minus 1 la a doua face plus. Și atunci s-a așezat foarte frumos. Și 2y minus 1 se simplifică cu pătratul și face în final 2x minus 1 supra cât? 2y minus 1. Iată, da, am simplificat fracția. Da, și chiar rezolvată prin metoda asta, m minus n la pătrat, m la pătrat minus n la pătrat e mult mai ușor, mai repede. Păi gata, am produsul deodată. Da. Am și produsul deodată. Deci poți să pleci pe asta dacă nu vezi, dar vezi și acolo, știți, domnul profesor. Dar vezi, dar muncești mai mult. Muncești mai mult, corect. Asta, pierzi mai mult timp. Sigur. Dar noi suntem tot timpul în lupta cu timpul în fața unei ieșiți. Și că ce căutăm ideile cele mai rapide, să avem... 56. Da? 56. 6, da. Oprim. Acum e 56, e prima oră, nu? Da. Oprim.